YouTube! Astăzi vreau să încep o nouă serie numită Încercări și teorii Five Nights at Freddy's 1. După închiderea localului din Five Nights at Freddy's 2, William și Henry deschid un nou local, Freddy Fazbear's Pizza, care nu are foarte mult buget și care are animatronici noi, adică cei vechi, cu design nou. Aceștia sunt: începe cu animatronicul Freddy Fazbear's. Freddy este mascota principală a restaurantului, care îi poartă și numele. Acesta este un urs maroniu cu papion și pălărie neagră. Ruta lui Freddy se află de pe show stage, în restroom, în diner area, în bucătărie, în S-hole și în S-hole corner. După ce se ia curentul, Freddy va sta la ușă și va cânta o muzică stil Music Box. Bonnie este al doilea cel mai popular personaj din Freddy Fazbear's Pizza. Acesta este o iepure de culoare movalie. Are un papion roșu și are niște urechi movalii, la fel ca și el. Ruta lui Bonnie începe din show stage, în dining area, în party service, mai apoi aia din Stupid Closet, după aia în West Hall și după aia în West Hall Corner. Jumpscare-ul lui Bonnie este acesta. Chica este al treilea animatronic de pe scenă. Aceasta este o găină galbenă cu un fel de tricou care scrie Let's Eat. Aceasta are cupcake-ul, care este o prăjitură de brioșă. Ruta lui Chica începe de pe scenă, după aia în dining area, la toalete, în East Hall și în East Hall Corner. Jumpscare-ul lui Chica fiind acesta. Foxy the Pirate este mascota secundară a restaurantului și stă în The Pirate Cove. Acesta este o vulpe roșiatică cu un plasture pe ochi de birat și cu un cârlig la mână. Ruta lui Foxy fiind: stă ascuns în Pirate Cove, se arată un pic din Pirate Cove, iese din Pirate Cove și fuge pe West Hall. Jumpscare-ul lui Foxy fiind acesta. Sper că v-a plăcut acest episod și vă aștept săptămâna viitoare cu episodul de Easter egg-uri și apoi săptămâna viitoare cu povestea jocului.